Psalmul 92 spune felul următor în versetul 1. Frumos este să lăudăm pe Domnul și să mărim numele Tău prea înalte, să vestim dimineața bunătatea Ta și noaptea credincioșia Ta, cu instrumentul cu 10 corzi și cu lăuta în sunetul harpei, căci Tu mă înveselești cu lucrurile Tale, Doamne, și eu cânt de veselie când văd lucrarea mâinilor Tale. De aceea, cum spunea versetul 2, să vestim dimineața bunătatea Ta. Vrem în această dimineață să începem cu o rugăciune de recunoștință, cu o rugăciune de recunoaștere, să mulțumim pentru săptămâna care a trecut peste viața noastră, să mulțumim că unul fiecare dintre noi ne putem afla în lucrul acesta sănătoși, poate chiar cu probleme, dar să mulțumim lui Dumnezeu că suntem aici în acest loc de închinare. Haideți să intrăm cu toți în această rugăciune de mulțumire. Amin. Aș vrea, așa cum stăm în picioare, să dau citire la două versete din Evrei, capitolul 4, începând cu versetul 15, după care să ne plecăm înainte lui Dumnezeu pe genunchi și să venim cu greșelile noastre, cu recunoștință, să venim cu mulțumire că El este acela care ne mai iartă și în dimineața aceasta. Și versetul 15 zice în felul următor: căci nu avem un mare preot care să n-aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Să ne apropiem, dar cu deplină încredere de scaunul Harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Motivați de aceste versete, haideți să intrăm înaintea lui Dumnezeu, plecați pe genunchi într-o rugăciune de recunoaștere, de mărturisire, că Dumnezeu este acela care dimineața aceasta mai vrea să reverse harul Său peste ființele noastre și să ne mai ierte. Haideți să ne plecăm pe genunchi și să ne
Psalmul 92, spune atât de frumos. Frumos este să lăudăm pe Domnul și să mărim numele Tău prea înalte și să vestim dimineața bunătatea Ta. Ce cuvinte minunate ni s-au deschis în această dimineață. Este frumos ca în această dimineață să lăudăm pe Dumnezeu. Și nu putem fi plini de bucurie. Aș vrea ca următoarea rugăciune pe care o vom face, să o facem pentru familie. Și într-o vreme ca și aceasta este nevoie de rugăciune, frați și surori. Am constatat și am meditat la unele lucruri, căci fără de rugăciune suntem atât de slabi și suntem atât de goi. Dar când venim înaintea lui Dumnezeu și ne proșternem, El este acela care dă biruință. El este acela care dă credință. El este acela care ne încarcă. Căci fără de încărcătura lui Dumnezeu nu putem face nimic, frați și surori. Poate prin puterile noastre am încercat ceva. Dar mulțumim lui Dumnezeu că El este același care dă biruință în toate. Și nu este nimic la voia întâmplării. Și dacă suntem în casa Lui de închinare, putem spune din toată inima, slăvit să fie Domnul. Poate alții ar fi dorit să fie în locul acesta. Dar dacă poate necazul, problemele sau întristarea sau alte lucruri care îi poate despărți, noi în această dimineață putem fi plini de bucurie că stăm la picioarele lui Dumnezeu. Și aș vrea să ne ridicăm în picioare și în această dimineață aș vrea să ne rugăm pentru familia Ciciovean, Susana și Ciont Maria. Dumnezeu să binecuvinteze aceste două surori, să binecuvinteze familiile lor și ne rugăm ca Domnul să le dea biruință, pentru că El vede și știe de ce au nevoie. Noi le aducem înaintea lui Dumnezeu. Și aș vrea să dau citire din Psalmul 5 la câteva versete, după care, așa cum stăm înaintea lui Dumnezeu, să intrăm în această rugăciune pentru aceste două familii și familiile întregii biserici. Amin. Multă vreme eu am rătăcit, deci știi că Iisus m-a iubit. Pentru mine toți sunt ostenit, te voi ruga. Sus pe crucea sus sângea cruz, trupul inimii s-au străpus. Și pentru păcatul meu murit, te voi ruga. Din cuvântul Domnului cunosc astăzi că eu sunt un păcătos și un loc până în Hristos, te voi ruga. Sus pe crucea sus sângea cruz, trupul inimii s-au străpus. Și pentru păcatul meu murit, te voi ruga. Am venit să răbdăcat, multe binecuvântări mi-a dat. M-a făcut copilul său bogat, te voi ruga. Sus pe crucea sus sângea cruz, trupul inimii s-au străpus. Și pentru păcatul meu murit, te voi ruga. Domnului meu să m-am predat și în veci de El nu mă despart. Al meu suflet Domnul mi-a salvat, te voi ruga. Sus pe crucea sus sângea cruz, trupul inimii s-au străpus. Și pentru păcatul meu murit, te voi ruga. Sus pe crucea sus sângea cruz, trupul inimii s-au străpus. Și pentru păcatul meu murit, te voi ruga. În această dimineață avem acest har, cum am spus, că putem să fim la închinare și să le preamărim pe acest Dumnezeu și pe Fiul Său. În rugăciunea care ne stă în față să
facem o rugăciune de altruism. Pentru că de multe ori suntem atât de focalizați și pe noi și încercăm să vedem foloasele noastre, dar rugăciunea aceasta ne provoacă ori de câte ori ne amintim de ea, să ne rugăm pentru ceilalți, pentru cei care sunt plecați în misiune, pentru cei care, oamenii lui Dumnezeu care au fost așezați, noi aici în Livadă, cei care au fost puși în diferite orașe, în diferite țări. Dumnezeu i-a rânduit ca ei să poată să aducă Evanghelia aceasta și oamenii care nu-L cunosc pe Dumnezeu să aibă o șansă la mântuire. Și în această rugăciune, calendarul de misiune, îl avem pe Nicu și Elena Sima, care slujesc în Bulgaria, trimiși de Biserica Farul din Constanța. Elena începând din anul 2001, iar din 2005 ca și familie în Istanbul, Turcia. Din 2011 până în prezent în Bulgaria. Se implică în coordonarea Bisericii turcești pe care au plantat-o. Program After School cu copiii turci, evangelizarea turcilor, bulgarilor și pomacilor care sunt bulgari musulmani, romanilor turci și romanilor bulgari din sudul țării. Motive de rugăciune. Domnul să binecuvinteze lucrarea cu turcii din Hascov, creșterea numerică și spirituală a bisericii turce pe care au plantat-o. Dumnezeu să binecuvinteze sămânța semănată prin diferitele activități și mărturii în satele din regiunea Hascov, prin formarea de grupuri de casă în fiecare localitate. Dumnezeu să binecuvinteze cu sănătate fizică și să le deschidă uși de cuvânt. Și zi Dumnezeu să le dea putere. Pentru că știm cu toții că nu e ușor să mergi într-o lucrare transculturală care să implice învățarea unei limbi, învățarea unor obiceiuri, pentru a putea să te identifici cu acești oameni. Și chiar mi-aminteam de o mărturie care o citeam la un moment dat despre un om al lui Dumnezeu care o dorință și o flacără pentru cei nemântuiți, nu mai știu exact în ce zonă Dumnezeu a pus în minte să meargă, o zonă în care erau foarte mulți robi. Și el, ca și un om care venind din Europa, s-a vândut ca rob și ca sclav într-o țară în care sclavia era la un grad foarte ridicat, ca să poată să le vestească cuvântul lui Dumnezeu celor care s-au coborât la nivelul lor, cu alte cuvinte. Și când am citit această întâmplare și această mărturie acestui om, m-am gândit cât dintre noi poate ne-e greu să ne aplecăm și să ne coborâm la anumiți oameni care sunt de rang mai jos ca noi. Dar aminte să ne dăm ca robi, să ne lepădăm orice statut de îndreptățiți și să luăm tipul acesta de robi și de oameni care să putem să vestim altora. Și m-am gândit, Doamne, ajută-ne pe noi să fim oamenii care să, în orice situație, prin dărnicia noastră, prin viața noastră, să fim oamenii care să te reprezentăm pe tine. După aceea, în județul, în proiectul România 100%, să ne rugăm pentru județul cu mai puțin de 1000 de penticostali. Și în acest județ este județul Teleorman. Are numai 545 de creștini penticostali în tot județul declarați, conform recensământului din decembrie 2021. Județul este compus din 3 municipii, 2 orașe și 92 de comune. În acest moment există 2 municipii fără biserică penticostală, Turnul Măgurele și Roșior de Verde. Motive de rugăciune pentru acest județ este Dumnezeu să pună în inima unor slujitori să se implice în plantarea de biserici în Târgul Măgurele și Roșiorul de Verde. Mobilizarea bisericilor existente la evangelizare, cât mai multe biserici sănătoase, cu inima pentru câștigarea sufletelor pierdute, pentru sănătate spirituală a bisericilor mici din județul Teleorman, pentru dezvoltarea economică și socială a acestui județ slab dezvoltat. Aici spunea că ca Dumnezeu să aducă oameni, ca Dumnezeu să fie acela care să ridice oameni, pentru că sunt numai 545 de creștini penticostali și îmi permit pe baza ceea ce Dumnezeu, oarecum să zic așa, m-a luminat. Haideți să ne rugăm ca Dumnezeu să fie acela care nu neapărat să pună penticostali în acest județ Teleorman,
ci să pună oameni cu o credință vie și cu o relație în Dumnezeu care se îndrepte nu spre o religie, ci spre Hristos. Pentru că oamenii de multe ori se tem, vorbind cu ei, se tem de aceste religii și aceste culte care de multe ori parcă le fură mintea și să zic, păi ca să mă băgăiesc trebuie să trec la Pentecostal. Nu e neapărat asta, ci este important ca să caute o relație cu Dumnezeu și sunt convins că Dumnezeu îi va direcționa spre cultul și spre locul în care El este proslăvit. De aceea noi să ne facem datoria să-i chemăm pe oameni la Hristos. Și El este acela care îi va direcționa și spre o biserică. Pentru că de multe ori în încercarea noastră vin temeri. Dar uitați ce spune versetul 3 din capitolul 56 Psalm. Ori de câte ori mă tem, eu mă încred în Tine. Eu mă voi lăuda cu Dumnezeu, cu cuvântul Lui, mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Ce pot să facă niște oameni? Motivați de această nevoie enormă ca oamenii să-L cunoască pe Dumnezeu, ca oamenii să aibă contact cu Evanghelia, ca oamenii să fie luminați. Și noi de multe ori trebuie să dăm socoteală de nădejdea care este în noi. Dumnezeu să ne dea putere ca ori de câte ori venim la casa lui Dumnezeu să strângem cuvântul lui Dumnezeu, ca să putem să dăm socoteală de nădejdea care este în noi. Și ori de câte ori vom fi întrebați despre credința noastră, ori de câte ori vom fi întrebați de relația aceasta noastră cu Iisus Hristos care ne-a salvat viața, să putem să fim fermi și să putem să le arătăm oamenilor că relația noastră cu Dumnezeu este o relație vie. Și aceasta oamenii vor vedea prin noi. De aceea, haideți să ne ridicăm în picioare. Și motivați de aceste gânduri să mijlocim pentru aceste două cauze, în mod special pentru Nicu și Elena Sima și pentru județul Teleorman. Și așa cum spun de multe ori, să nu uităm și de misionarii din Livada, care Dumnezeu pe noi ne-a așezat aici să ne facem treaba, să fim oameni care să fim lumină pentru cei din jur. Și la final vreau ca o soră și un frate să mijlocească înaintea lui Dumnezeu pentru această lucrare a misiunii, ca Dumnezeu să fie acela care să mai scoată oameni la mântuire. Amin. Păcatul
Iisus ne-a salvat. La Calvar păcatul neșters, la Calvar e har primes, la Calvar mântuire am dat. Îți mulțumesc, Iisus, pentru Calvar. La Calvar păcatul neșters, la Calvar e har primes, la Calvar mântuire am dat. Îți mulțumesc, Iisus, pentru Calvar. Iisus Hristos, care în toate zilele El a fost Cel care a fost premergătorul înaintea tuturora și ne-a trasat această cale frumoasă de a fi și noi copiii lui Dumnezeu și vrem să facem o următoare rugăciune, vrem să facem o rugăciune pentru bolnavi și să ne rugăm lui Dumnezeu ca Domnul în rugăciunea aceasta să le dea biruință celor care trec prin suferință. Am văzut atâtea exemple și am văzut în biserica noastră atâtea probleme, dar eu știu că Domnul este în controlul tuturor lucrurilor. Eu știu că este la cârma oricărei ființe, este la cârma oricărei familii și de aceea îl binecuvântăm pe Dumnezeul acesta care noi îl cunoaștem și avem cum să-i spunem totul în această dimineață, frați și surori. Nu suntem înaintea unui om, ci suntem înaintea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu nu s-a schimbat. Dumnezeu este același. Dumnezeu poate da astăzi ridicare, poate să vindece, pentru că ce are puterea aceasta. Și dacă suntem aici, frați și surori, noi, nu că noi am fi mai buni ca ceilalți care sunt poate pe paturi de suferință, Domnul să-i binecuvinteze acolo în suferință, Domnul să se atingă de ei, de inima lor, să le dea nădejdea, să nu-și piardă nădejdea într-o vreme ca și aceasta. Poate de mult alții așteaptă să vadă o minune, dar credem că cea mai mare minune e că El ne-a mântuit sufletele noastre, frați și surori. Și de aceea aș vrea să vă ridicați în picioare, nu vreau să fiu lung și vreau să dau citire la câteva versete din Psalmul 46 și cuvântul lui Dumnezeu spune atât de frumos: Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată nevoi. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții. Este un râu ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuinței celui preanalt. Dumnezeu este în mijlocul ei, nu se clatină. Dumnezeu o ajută în revărsatul zorilor. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină, dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Amin. Dacă mai aveți și alte cauze și vreți să le aduceți înaintea bisericii. Haideți, dragilor, în această dimineață să deschidem Sfânta Scriptură la Evanghelia după Ioan, la capitolul 20, citim de la versetul 24 și până la versetul 29. Pagina în Scripturi, 1053. Toma, zis Geamăn, unul din cei 12, nu era cu ei când a venit Iisus. Ceilalți ucenici i-au zis, deci, am văzut pe Domnul. Dar el le-a răspuns, dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. După 8 zile, ucenicii lui Iisus erau iarăși în casă și era și Toma împreună cu ei. Pe când erau ușile încuiate, a venit Iisus, a stat în mijloc și le-a zis, pace vouă. Apoi a zis lui Toma, adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. Toma i-a zis Iisus, pentru că m-ai văzut, ai crezut. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Amin. Vă mulțumesc, după aceste cuvinte ne așezăm.
Vă salut în numele Domnului Iisus Hristos în această dimineață pe toți cei care sunteți în casa lui Dumnezeu. Cred că plin de dorință, de bucurie, de dragoste, de a fi într-o zi deosebită, la o zi de sărbătoare. Și cred că încă o dată putem să zicem Hristos a înviat. Se amintea și duminica trecută despre faptul că noi credem Hristos este viu în fiecare zi în viața noastră și asta trebuie să dovedească faptul că Iisus e viu în viața noastră în fiecare zi. Ar trebui, dacă vreți, în fiecare duminică să fie viu în viața noastră, ceea ce trebuie să facem duminică, adică părtășie la casa Domnului, pentru că ucenicii ne arată aici că erau împreună și dacă Toma au lipsit, au pierdut ceva. Au pierdut întâlnirea cu Domnul Iisus. Deci, atunci când nu suntem la casa Domnului, nu pierdem întâlnirea cu frații, cu biserica, pierdem întâlnirea cu Domnul Iisus. Mulțumim Domnului că suntem în această zi în casa lui Dumnezeu din nou, binecuvântați, la un moment deosebit de sărbătoare, în care avem din nou cina Domnului. Mulțumim Domnului pentru faptul acesta, că putem din nou să fim aici, să fim sănătoși, să fim cu dorința de a fi aici, să fim binecuvântați, să fie Domnul prezent în adunare. Mulțumim Domnului și pentru fratele Nicu, care azi împreună cu noi. Spunem Dumnezeu să-l binecuvinteze. Ne vom bucura de tot ceea ce Domnul ne dăruiește. Nu vom avea astăzi fanfară, orchestră, dar cântări, stați liniștiți că sunt și poezii. Deci nu e o problemă, să nu vă faceți probleme. La Livada avem și fără fanfară și fără orchestră. Avem oameni cu inima deschisă, tineri care laudă pe Domnul, adolescenți, cei mai în vârstă. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Haideți dar așadar să ne bucurăm de tot ceea ce vom avea în această dimineață. Cântare, poezie, cuvânt și zi de sărbătoare, bineînțeles, prin prezența Domnului peste inimile noastre, care ne va binecuvânta, prin Duhul Sfânt, care ne va da putere ca să facem toate lucrurile, și inclusiv în ascultarea noastră, Domnul să ne ajute și să ne binecuvinteze. Aș vrea ca pentru început grupul de laude să mai laude pe Domnul cu o cântare. Apoi rog tinerii bisericii să pregătească să laude pe Domnul cu o cântare. Apoi aș vrea ca Georgiana să laude pe Domnul cu o cântare. Fratele Eugen recită o poezie. Adolescenții laudă pe Domnul cu o cântare. Apoi aș vrea să rog pe sora Ioana să laude pe Domnul cu o cântare. Apoi familia Zirbu laudă pe Domnul cu o cântare. Sora Dolian și Liviuț laudă pe Domnul cu o cântare. Și apoi vom asculta și cuvântul Domnului. Domnul să-l binecuvânteze pe fratele Nicu în această dimineață, care ne va vesti cuvântul Domnului. Domnul să-l întărească. În timp ce cântă grupul de laudă, ne închinăm și cu darurile de bunăvoie în această dimineață. Să nu
dragoste mai primit. Când eu ți-am adus rușine, tu nu mai ai fiat. Când eu te-am dat aparte, Doamne, viața mi-ai dat. Ce dragoste, ce dragoste. Când la Golgota m-ai primit cu mâinile întinse. Sunt săpat în palmele tale. La Golgota am primit iertare. Păcatul meu te-a condamnat, tu te-a cuspit, ți-a sângerat, iar tu pe cruce cu dragoste m-ai iertat. Păcatul meu te-a condamnat, tu te-a cuspit, ți-a sângerat, iar tu pe cruce cu dragoste m-ai iertat. Când eu ți-am dat apă vie mi-ai dăruit, în spatele ți-am întors, chiar și atunci tu m-ai primit. Ce dragoste, ce dragoste. Când la Golgota m-ai primit cu mâinile întinse. Sunt săpat în palmele tale. La Golgota am primit iertare. Păcatul meu te-a lovit, vina mea te-a rănit, iar tu pe cruce din dragoste te-ai jertfit. Păcatul meu te-a lovit, vina mea te-a rănit, iar tu pe cruce din dragoste te-ai jertfit. Te prind viol, te simți murdar, te-a prins păcatul la răscruce și tu nu știi, copil fugar, că ai fost plătit cu atâta mare și-am stat în locul tău pe cruce. Și-am stat în locul tău pe cruce. Te uiți la cer, te întorci zdrobit, nu-i nimeni să te înțeleagă și tu nu știi, n-ai auzit că pentru tot ce-ai săvârșit eu am plătit pedeapsa întreagă. Eu am plătit pedeapsa întreagă. O, cât ai vrea să fii curat și să începi o viață nouă și tu nu știi, tu n-ai aflat că pentru tine mi-am lăsat străpuns în mâinile amândouă. Străpuns în mâinile amândouă. Ți-a spus un duh neînțelept că nu mai poți găsi iubire și tu nu știi că tot ce aștept e doar să vii să-mi cazi la piept cu un cuvânt de mulțumire. Cu un cuvânt de mulțumire. Ce fericiți sunt frații mei, născuți de dincolo de stele și tu nu știi, și tu
tu nu vrei să întinzi doar mâna și să iei ofranda îndurării mele, ofranda îndurării mele. O vino, dar te chem să vii, să-ți iei din mâna mea cununa și atunci vei ști ce azi nu știi, că ai fost al meu din veșnicii și ești al meu pe totdeauna. Tu ești al meu pe totdeauna. Tu ești al meu pe totdeauna. Tu ești al meu pe totdeauna. Ajută-ne, Doamne, să înțelegem asta. Amin. Doamne, pe care să o citesc. Și după cum au recitat surorile, ar trebui să o citesc pe aia mai mare. Acum eu vreau să întreb pe frate sau pe fratele Nicu mai exact, dacă pot să o citesc pe aia mai lungă un pic sau să o citesc pe aia mai scurtă. Aceasta este una specială pentru mine, pentru că a fost prima. În așteptarea izbăvirii. Am fost la margine de drum. Trudit și frânt de oboseală de munca ce azi am dus privind prin geam înspre afară, eu văd că soarele a pus. M-am așezat pe pat și pernă dorind ca să mă odihnesc, să pot prin puteri și pentru mâine, să pot din nou ca să muncesc. În mintea mea se ridicase așa ca și în fiecare o întrebare generală. Cum o fi, Doamne, mâine oare? Gândindu-mă la întrebare, simțeam cum somnul mă cuprinde și am adormit adânc prin somn, eu îndreptându-mă spre mâine. Gândindu-mă la întrebare, prin somn adânc ce mă cuprinse, simțeam o stare oarecare, cu multe lucruri vin spre mine, învăluite în mișcare și multe voci aud în șoaptă, dar una ar să sună mai tare: luați-l, duceți-l pe câmp și puneți-l să stea în picioare. Înspământat de starea aceea, de ceea ce am auzit, doream din răsputeri prin forță doar ochii să pot să-i deschid, să mă trezesc, să am scăpare din starea aceea oarecare, și am reușit. Când deschid ochii, eram pe un câmp, stând în picioare. Și cum îmi ridicam privirea în câmpul care eu eram, rămân încremenit chiar ochii la ceea ce acum vedeau. Pământ uscat și plin de pietre, în fața mea se învăluia, un soare tare în putere înfierbânta ființa mea. Ardea pământul sub picioare și iarbă maică nu era, și o cetate așa imensă în fața mea se arăta. Era înconjurată toată de ziduri mari, jur împrejur, făcută numai doar din piatră, înaltă, mare pot să spun. Chiar de sub poarta dinspre mine ieșea un drum păvat cu piatră ce se îndrepta în pantă lină spre o culme mai apropiată. În vârf de culme însă, iată, văd două cruci stând în picioare. Pe ele atârnau doi oameni păliți de arșița de soare. M-am întrebat ce-o fi cu ei, simțindu-le parcă durerea, dorind să știu că nu-i nimic, ci totul este doar aievea. Uitându-mă, vădând cu o groapă săpată goală între cruci, de parcă cineva ar vrea ca să mai pun aici, ca să mai pun o cruce aici. Neliniștea, o tulburare și frica pată mă cuprinde, dar un fior îmi simt cum vine și blând se apropia de mine. O șoaptă caldă, una blândă, îmi spune: eu te rog acum să mergi, să stai câteva clipe, puțin, la margine de drum. Nu vreau răstit, i-am spus atunci, acolo nu am ce să fac, mai mult de atât, nu-i vezi pe cruci, pe oameni, ceva s-a întâmplat, de vei veni câteva clipe să arunci doar câteva priviri, vei fi umplut de har și pace și multe alte bucurii. Și iară se și stară vocea și mă îndremna mai mult acum, să merg să ajung cât mai degrabă, să fiu la margine de drum. Și am plecat gândind că visul, vedenia ce-o fi acum, se va sfârși și iată-mă ajuns la margine de drum. N-am apucat să gândesc iară, deodată aud un scârțit, văd poarta mai apropiată.
soldați romani, cum o deschid. Și nevălesc să iasă afară soldați romani, pe cai, pe jos, femei, bărbați, o gloată mare de cărturari și de preoți. În fața lor cu o cruce în spate, un om abia că mai mergea. Lovit de bice și de gloată, sărmanul crucea o ducea. Mai multe glasuri de mulțime spre el acum se îndrepta, risaltă inima în mine și trupul se cutremura. La moarte cu el strigă unii, să fie doar crucificat, Hulincă-i fiu de Dumnezeu, spunând că este împărat. Ce aveți cu el, strigară alții? El este un nepreanit, așa a spus chiar și cezarul, că nu-i devine cu nimic. Ba da, au spus ei cu mânie, și pe deasupra are drac. Au scos din buzunare pietre, lovindu-i, ei l-au și scuipat. Văzând cum suferea sărmanul și cât de batjocorit, mi se strista inima în mine și încet am început să plâng. Lăsați-l, dar, strigară unii, atâți bolnavi a vindecat, la unii ochile deschise și oameni morți s-a înviat. El e Hristosul, e Mesia, El este a nostru Salvator și a venit să mântuiască pe mulți și pe al său popor. Dacă acesta e Mesia, singur dar să se mântuiască, să cheme inderii din cer, să vină și să-l izbăvească. Și vorbele sunt așa de grele atunci când lovesc cu ură, dar judecați vor fi odată din cele ce le ies din gură. Biciul romane se porniră să ridicară un văzduh și coborau spre bietul om, lovindu-l cu putere în trup. Ah, fiul meu, de ce îl bateți cu atâta ură și cruzime? Striga o mamă cu durere de undeva de primulțime. Plângeau mai mulți și chiar strigară, atâta bine ne-a făcut, dar nimeni nu îl ajutară și el mergea încet, tăcut. Mi-am adus aminte de vocea care îmi spunea la margine de drum, har, pace și bucurii tu vei avea. Gândindu-mă la vocea aceea și la ei promisiuni, vedeam cu ochii mei acum numai dureri și amărăciuni. M-am hotărât dorind acum să mă ridic și să mă întorc. În fața mea, în clipa aceea, căzuse om aproape mort. O, câte rând de bici avea și trupul slab însângerate și fața lui parcă îmi spunea că de durere nu mai poate. Din cap îi curau strop de sânge de la coroana ce purta din răsputeri spre mine atunci privirea blândă și îndrepta. O întristare adâncă amară și un plâns din nou mă năpădea când am văzut cât răneri are și ce batjocorit era. Era disprețuit de oameni și încă unii îl mai scuipa și cu durere mare în suflet am început a-l întreba: de ce te bat așa de tare și nimeni nu te-a apărat? Chiar alții spun cu ochii în lacrimi că tu ești om nevinovat. De ce cu atâta înverșunare cu spini ei te-au batjocorit când alții spun că ești Mesia, Hristosul, un neprihănit? E adevărat ce mai spun alții că cerul în slavă ai lăsat și ai venit cu dorul în suflet să scapi pe oameni de păcat? Dacă ai făcut atâta bine și mulți bolnavi ai vindecat, aceasta îți este răsplata pe cruce, tu crucificat. Așa de tare mă înstristase, îmi plângeam, eram neputincios și mă gândeam în sinea mea cât sunt de rău și păcătos. Cu vocea blândă și smerită, el m-a privit, începea îmi spune: să nu mai plângi, eu sunt Iisus, eu spăd păcatele în lume. Așa m-am înțeles cu Tatăl, de aceea ce l-am părăsit, prin moarte atârnat pe cruce, omul să fie mântuit. Și văd că te întrebi în tine, cum dacă mor vă voi salva? Eu mort voi sta numai 3 zile, apoi pe veci voi învia. De aceea te-am adus aici, când în picioare în câmp ai stat. Eu am fost vocea aceea blândă, să vii la drum, eu te-am chemat, să vezi cu ochii toate acestea, să simți tot ce am pătimit. Îmi dau viața pentru tine, căci te iubesc și te-am iubit. Acum te las, plec mai departe, vezi cum trăiești viața ta, ea poate încerci să te aducă să stai pe veci la masa mea. Așa bătut cu crucea în spate, s-a dus să-și termine lucrarea, bătut în cuie sus pe cruce,
El sfârșise alergarea și întormându-mă de acolo cu sufletul meu împăcat, eu mă trezesc cu fața în lacrimi, pe când mă uit, eram în pat. Așa o mântuire sfântă, o fericire simt acum și îl am în inimă pe acela pe care l-am văzut pe drum. Îi mulțumesc de jertfa sfântă, cu bucurie pot să spun, nu-mi pare rău că în toi de noapte am fost la margine de drum. Femeia cananiancă din scriptori, să adunăm Andrea și noi fără ritmuri. Chiar și atât de am primit, ne-am săturat, căci un har să fim Iisus la masă dat. Spune, Doamne, în cuvânt, azi prin Duhul Tău
Căci Tu încă faci minuni și orice mari sau slăbiciuni le mai poți, Iisuse, vindeca. Scăldătoarea este plină de bolnavi, scop și orbi și atâtea sute de sărmani. Doar o clipă ta de ai tulbura, am vedea cu toți ce mare-i slava ta. Spune, Doamne, un cuvânt, azi prin Duhul Tău cel Sfânt, și ne vom înviora. Căci Tu încă faci minuni și orice boli sau slăbiciuni le mai poți, Iisuse, vindeca. Spune, Doamne, un cuvânt, azi prin Duhul Tău cel Sfânt, și ne vom înviora. Căci Tu încă faci minuni și orice boli sau slăbiciuni le mai poți, Iisuse, vindeca. Le mai poți, Iisuse, vindeca. N-am fi cântat de înviere, Iisuse, de n-ai fi înviat. Eram tot sub blestem în moarte, legați în lanțuri de păcat. Nu știam că mai există o viață, dacă din cer n-ai fi venit. Dar azi cântăm de-a Ta înviere, pentru noi mari ne-ai biruit. A înviat, a înviat, Iisus Hristos a înviat. Mormântul gol a înviat. Iisus e viu, Iisus e viu, cu adevărat. A înviat, a înviat, Iisus Hristos a înviat. Mormântul gol a înviat. Iisus e viu, Iisus e viu, cu adevărat. N-am fi cântat de înviere, dar slavă Ție ai înviat. Moartea n-a putut să te țină, moldul morții ai sfărmat. De sub blestem și frica morții, prin învierea Ta ne-ai
martori ai învierii, ce te-au văzut și au crezut, azi mici și mii de mântuiți, de sub păcate liberați, cântăm cu mare bucurie. Iisus Hristos a înviat, a înviat, a înviat. Iisus Hristos a înviat, mormântul gol a înviat. Iisus e viu, Iisus e viu, cu adevărat, a înviat, a înviat. Iisus Hristos a înviat, mormântul gol a înviat. Iisus e viu, Iisus e viu, cu adevărat. Fă-mă, Doamne, o manieră pentru cel care se pierde. Fă-mă, Doamne, o lumină pentru cel ce nu înțelege. Fă-mă, Doamne, cum ai vrea, sunt la dispoziția Ta, să răspunde așa cum vrei, inima și ochii mei. Fă-mă cum ai vrea să fii, mai curat, mai sfânt, mai viu. Fă-mă pentru cel ce mie, o fereastră către cer. Fă-mă, Doamne, pentru ființa înfisată. Fă-mă dragoste aleasă pentru inima uitată. Fă-mă, Doamne, cum ai vrea, sunt la dispoziția Ta, să transformi așa cum vrei, inima și ochii mei. Fă-mă cum ai vrea să fiu, mai curat, mai sfânt, mai viu. Fă-mă pentru cel ce vrei, o fereastră către cer. Fă-mă cum să mai vreau, ce să treacă jos la omul, rătăciri în lume mare, să-i dea pâine și pe Domnul. Fă-mă, Doamne, cum ai vrea, sunt la dispoziția Ta, să transformi așa cum vrei, inima și ochii mei. Fă-mă cum ai vrea să fiu, mai curat, mai sfânt, mai viu. Fă-mă pentru cel ce vrei, o fereastră către cer. Fă-mă, Doamne, cum ai vrea, sunt la dispoziția Ta, să transformi așa cum vrei, inima și ochii mei. Fă-mă cum ai vrea să fiu, mai curat, mai sfânt, mai viu. Fă-mă pentru cel ce vrei, o fereastră către cer. Dacă vrei să-i spui lui frate te-am iertat și în inimă o simți cu adevărat, să-ți desprinzi inima ta de tot ce-i rău, să-L iubești ca așa îți cere Dumnezeu. Iartă-mă de ți-am
Hristos a înviat. Glorie Lui. E o mare binecuvântare pentru noi toți, nu doar să transmitem mesajul acesta, ci să-l și trăim. Pentru că Iisus este aici. Și astăzi ne bucurăm în numele Lui. Și astăzi, prin binecuvântarea și harul pe care El ne-l dă, vrem să stăm la masă cu Domnul nostru Iisus Hristos. Și lucrul acesta este grozav pentru noi. Nu este o mai mare onoare, nu este o mai mare cinste, nu este o mai mare binecuvântare decât să stai cu Domnul Iisus la masă. Astăzi s-a citit acest cuvânt din Scriptură, cuvânt care eu cred că se citește aproape în fiecare an la o săptămână de la Înviere. Și duminica aceasta este și numită așa, popular între oameni, Duminica Tomii. Unul din cei 12 ucenici era Toma. Evangeliștii sinoptici, Matei, Marcu, Luca, nu vorbesc mult despre Toma. Însă evanghelistul Ioan, cel ce scrie Evanghelia sa spre sfârșitul vieții, mult mai târziu decât ceilalți evangeliști, surprinde câteva momente în care îl vedem pe Toma. Putem vedea ceva de la Toma. Și chiar dacă popularii se spune Toma necredinciosul, atunci când vrei să convingi pe cineva și îi dai argumente și la urmă îl întrebi, no, nici acum nu crezi, Toma. Îl putem vedea pe Toma ca fiind un om extrem de loial Domnului Iisus. În timp ce în Evanghelia după Ioan, după mulțirea pâinilor, vorbind despre împărtășire, vorbind despre trupul și sângele său, Domnul Iisus spune ucenicilor, mulțime mare de ucenici, dacă nu mănâncă cineva trupul meu și nu bea sângele meu, nu va avea deloc parte cu mine. Spune că cei mai mulți dintre ucenici au început să plece și vorbind singuri parcă, sau unii cu alții, cine poate să sufere o astfel de e prea de tot. Asta e prea de tot. Și spune, au început să plece. Prima referință la Toma o vedem în Evanghelia după Ioan, capitolul 11. În timp ce Domnul Iisus era cu ucenicii, primește o veste de la prietenul său Lazar, care murise, care era bolnav, și Domnul Iisus știa că nu doar că este bolnav, știa că va muri. Și are un dialog cu ucenicii și aici vedem o primă remarcă a apostolului Toma. Deci când a auzit, Ioan capitolul 11 de la versetul 6, deci când a auzit Iisus că Lazar este bolnav, a mai zăbovit 2 zile în locul acela în care era și în urmă a zis ucenicilor, haidem să ne întoarcem în Iudeea. Învățătorule, i-au zis ucenicii, acum curând căutau iudeii să te ucidă cu pietre și te întorci în Iudeea? Iisus a răspuns, nu sunt 12 ceasuri în zi? Dacă umblă cineva ziua nu se potignește, pentru că vede lumina lumii.
Dar dacă umplă noaptea, se poticnește pentru că n-are lumină în el. După aceste vorbe le-a zis: Lazar, prietenul nostru, doarme, dar mă duc să-l trezesc din somn. Ucenicii au zis: Doamne, dacă doarme, are să se facă bine. Iisus a vorbit despre moartea lui, dar ei credeau că vorbește despre odihna care se capătă prin somn. Atunci le-a spus pe față: Lazar a murit. Și mă bucur că n-am fost acolo pentru ca voi să credeți, dar acum haidem să mergem la el. Este a doua oară în mesajul acesta când Domnul Iisus folosește expresia aceasta: haidem să mergem. Versetul 16 este exclamația lui Toma, care a zis: haidem să mergem și să murim cu el. Acesta nu este un lucru mărunt, ușor, pentru că moartea de care vorbește Tom aici era o judecată, o condamnare a iudeilor. Era o referință la amenințările pe care le-a primit Mântuitorul din partea iudeilor. Spune: Doamne, abia au vrut să te omoare cu pietre câteva zile înainte și acum să mergem din nou la el? Toma spune: haidem să mergem să murim și noi împreună cu el. Este un cuvânt care ne arată mai mult atașamentul, dorința lui Toma de a-L urma pe Domnul Iisus în orice condiții. A doua referire la Toma o găsim tot în Evanghelia după Ioan, în capitolul 14, când în urma mesajelor pe care Domnul Iisus le spunea apostolilor de ce are să-i se întâmple în Ierusalim, apostolii au fost foarte marcați de lucrul acesta și le spunea că va pleca din mijlocul lor și că nu pot să meargă unde sunt ei. În versetul 36 din Ioan, capitolul 13, îl vedem pe Petru care spune: Doamne, i-a zis Simon Petru, unde te duci? Iisus i-a răspuns: tu nu poți veni acum după mine unde mă duc eu, dar mai târziu vei veni. Doamne, i-a zis Petru, de ce nu pot veni după tine acum? Eu îmi voi da viața pentru tine. Iisus i-a răspuns: îți vei da viața pentru mine? Adevărat, adevărat îți spun că nu va cânta cocoșul până te vei lepăda de mine de 3 ori. Și apoi, în capitolul 14, în versetul 4, Domnul Iisus le spune: știți unde mă duc și știți și calea într-acolo. Și din nou Toma: Doamne, i-a zis Toma, nu știm unde te duci. Cum putem să știm calea într-acolo? De ce? Toma vrea să meargă cu Iisus. El era foarte atașat de Iisus. Ar fi vrut să meargă la moarte. Petru spune: Doamne, eu sunt gata să vin cu tine oriunde, și în închisoare, și la moarte, spune în Evanghelia după Matei. Și Domnul Iisus îi spune: nu va cânta cocoșul și tu te vei lepăda de mine de 3 ori. Toma zice: Doamne, spune-ne de calea asta, pentru că vreau să venim, vrem să te urmăm. Și Domnul Iisus îi spune: eu sunt calea, adevărul și viața. În urma întâlnirii acesteia cu Domnul Iisus, îl vedem pe Toma foarte atașat de ucenici. De fapt, nu-l găsim decât în acea întâlnire în care Domnul Iisus a venit la ei prin ușile închise. În rest, Toma era aproape. Transformarea din viața lui a fost foarte mare. În capitolul 21, când Domnul Iisus se întâlnește cu ucenicii la Marea Galilei, când ei trebuiau să-L aștepte acolo, spune capitolul 21 din Evanghelia după Ioan, începând cu versetul 1, după aceea s-a mai arătat ucenicilor săi la Marea Tiberiade, iată cum s-a arătat. Și în următoarele versete, sau în versetul 2 mai bine zis, vedem pe ucenicii care au fost acolo.
Pe locul 2, în descrierea celor ce erau acolo, imediat după Petru e Toma. Nu-l vedem în ordinea aceasta amintit niciodată, dar în urma întâlnirii cu Domnul Iisus, Toma rămâne atât de atașat. Imediat după Simon Petru spune este Toma, apoi Natanael din Cana Galileea și apoi frații fiului Zebedei și alți 2 ucenici pe care nu-i mai amintește Ioan, dar vrea să spună că Toma era imediat după Petru, în mintea apostolului. Era această transformare, acest atașament al lui Toma, cu toate că în ziua învierii, necredința, îndoiala a fost în inimile tuturor apostolilor. Evanghelistul Ioan spune că Petru și Ioan au ajuns la mormânt și au văzut mormântul. Evanghelia după Ioan, capitolul 20, versetul 8 și 9. Atunci celălalt ucenic care ajunsese cel dintâi la mormânt a intrat și el și a văzut și a crezut. A crezut ce? Că nu e acolo doar. Că următorul verset spune căci tot nu pricepeau că după Scriptură Iisus trebuia să învieze din morți. Într-un context în care Domnul Iisus celor mulți care l-au părăsit spunând vorbirea asta este prea de tot. Lui Toma care a zis dacă eu nu voi pune degetul meu în semnul cuielor, dacă eu nu voi pune degetul meu în semnul coastei, din coastă, dacă eu nu voi vedea aceste semne, eu nu voi crede. Domnul Iisus nu-l lasă ca pe ceilalți. Când ceilalți au plecat, Domnul Iisus se întoarce și înspre apostol și zice, dar voi nu vă duceți? Voi nu plecați? Voi nu renunțați? Și Petru spune, Doamne, unde să ne ducem? La Tine găsim cuvintele vieții veșnice. De ce oare Domnul Iisus are această preocupare după înviere să se arate doar ucenicilor? Nu s-a dus la Pilat, nu s-a dus la Caiafa, nu s-a dus la soldații care au păzit, nu s-a dus într-un alt cadru decât apostolilor săi. Și aș vrea ca Domnul să ne cerceteze pe toți, să vedem ce a însemnat arătarea Domnului Iisus după înviere pentru apostoli și de asemenea pentru noi astăzi. Primul lucru pe care îl putem înțelege de ce s-a arătat Domnul Iisus este ca apostolii, ca toți oamenii de-a lungul istoriei și noi astăzi să credem în înviere. Încă de atunci, cu privire la Domnul Iisus, spune că mesajul pe care l-au învățat de la preoți, soldații, să-l transmită, că apostolii au venit noaptea și au furat trupul lui, spune, lucrul acesta s-a dus până în ziua de azi. Târziu după evenimente, când scriau evangeliștii evangheliile. Mai mult, apostolul Pavel, când scrie epistola către Corinteni, în prima epistolă, în capitolul 15, argumentează foarte tare, concret, bine, învierea Domnului Iisus și spune că ea a fost adeverită de Scripturi. Ea a fost adeverită de martori care au putut să vadă învierea, apostolii, Maria Magdalena, femeile de la mormânt. Mai amintește acolo apostolul Pavel că a fost o adunare de peste 500 de frați, în mijlocul cărora a venit Domnul Iisus. Continuând atunci să spună apostolul Pavel, dacă noi spunem că Iisus a înviat din morți, cum zic unii dintre voi
că nu va fi o înviere, că trupul acesta nu va învia, că trupul acesta pus în mormânt, în cimitir sau unde o fi ajungând în momentul morții, e bun mort, nu se mai știe nimic, trece în non-existență, nu va mai fi niciodată o înviere. Cum puteți să spuneți lucrul acesta? Pentru că, spune Apostolul Pavel, dacă nu va fi o înviere, nici Hristos n-a înviat. Dacă nu va fi o înviere a noastră, nici Hristos n-a înviat. 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 20. Dar acum, Hristos a înviat, pârga celor adormiți. Da, vom învia. Vom învia. Aleluia lui Iisus. Într-o zi vom învia împreună cu El. Spune Apostolul Pavel Romanilor, dacă Duhul lui Dumnezeu este în noi, atunci Duhul celui ce l-a înviat pe Iisus Hristos din morți, va învia și duhurile noastre supuse morții din pricina păcatului. Este extraordinar lucrul acesta. Domnul Iisus s-a arătat apostolilor care să meargă să predice Evanghelia. Și în mod special, apostolul Pavel spune, eu am predicat Evanghelia aceasta, pentru că mi s-a arătat. Spune, ca unei stârpituri la urmă mi s-a arătat și mie, pentru că nu sunt vrednic să fiu numit apostol, pentru că am prigonit biserica lui Hristos. Dar apoi am propovăduit cuvântul, mai mult decât totuși nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. În mijlocul Sinedriului, apostolul Pavel strigă, din pricina învierii din morți, nădejde din înviere sunt date în mâinile iudeilor. Și când stă să-l asculte împăratul Agripa și Festus, îi spune împăratul lui Agripa, împărate Agripa, este înviere, este înviere, credem în înviere. Și au mers și au propovăduit mai departe. Apostolul Petru, în Faptele Apostolilor, în capitolul 10, când este în casa lui Corneliu, vorbește despre mesajul învierii care a fost arătat doar apostolilor săi. Faptele Apostolilor, capitolul 10, începând de la versetul 37, este mesajul predic a apostolului Petru care spune, știți vorba făcută prin toată Iudeea, începând din Galileea, în urma botezului propovăduit de Ioan, cum Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt și cu putere pe Iisus din Nazaret, care umbla din loc în loc, făcea bine și vindeca pe toți cei ce erau apăsați de diavolul, căci Dumnezeu era cu el. Noi suntem martori a tot ce a făcut el în țara iudeilor și în Ierusalim. Ei l-au omorât atârnându-l pe lemn, dar Dumnezeu l-a înviat a treia zi și a îngăduit să se arate, nu la tot norodul, ci nouă, martorilor aleși mai dinainte de Dumnezeu, nouă care am mâncat și am băut împreună cu el după ce a înviat din morți. Zic, Doamne, întărește în noi puterea acestei învieri și astăzi la cina Domnului. Spunea apostolul Petru, ni s-a arătat nouă, celor care am stat la masă cu el, care am mâncat și am băut împreună cu el. Și ne-a dat această puternică nădejde. Nu este o mai mare nădejde, nu este o mai mare putere de a privi spre cer decât această nădejde în înviere. Omul lui Dumnezeu Iov, mărturisindu-și această nădejde în timpul suferinței, când trupul era chinuit de boală, de rană, de dureri, când înăuntru lui erau frământări peste măsură de mari, dusă până în pragul nebuniei, spune un lucru atât de mare și spunea cineva, parcă ar fi dorit să caute cel mai rezistent lucru din jurul lui și spunea, aș vrea cuvintele mele să fie scrise într-o carte. Spune, dar s-ar gândi că s-ar putea de acolo să se șteargă, s-ar putea cineva să ascundă cartea.
S-ar putea cineva să o distrugă. Și a continuat el, aș vrea să fie scrise cu un priboi de fier în stâncă, să poată să vadă toți. Și cuvântul următor spunea, pe vecie, eu știu că răscumpărătorul meu este viu, că se va ridica la urmă pe pământ, că ochii mei îl vor vedea și că îmi va fi binevoitor. Glorie Lui! Puterea în înviere, puterea și nădejdea învierii. Aș vrea să fie puterea tăriei credinței noastre. Spune Apostolul Pavel, pentru asta am renunțat la tot. Tot ceea ce era câștig pentru mine, un avantaj, tot ceea ce putea să mă ajute în vreun fel, toate le-am respins ca să câștig pe Hristos și să ajung cu orice chip, dacă voi putea, la învierea din morți. Doamne, ajută-ne la aceasta. Al doilea lucru pentru care s-a arătat Domnul Iisus apostolilor, îl vedem aici, în această întâlnire cu Toma. Se întâlnește Domnul Iisus cu ceilalți apostoli și cred că evanghelistul Luca spune, de bucurie că Iisus era în mijlocul lor, nu puteau să creadă. Și a zis, am țin ceva să mănânc și au mâncat împreună. Nu puteau să creadă. Iisus stătea cu ei de vorbă pentru ca în viața lor să se schimbe întristarea în bucurie, frica în entuziasm, deznădejdea într-o credință puternică, atât de puternică încât nu i-a mai putut opri nimeni. Au venit mai mare lui Israel, Sinedriu, i-au adus marii preoți, toți s-au adunat împreună și le-au spus cu amenințări să nu mai vorbească în numele lui Isus și despre Isus și despre înviere. Și ei au spus, noi nu putem să nu vorbim despre ceea ce am văzut și despre ceea ce am auzit. Asta era mărturia lor. Vedem pe Apostolul Ioan, când începe epistola, ceea ce am văzut cu ochii noștri, ceea ce am auzit cu urechile noastre, ce am pipăit cu mâinile noastre cu privire la cuvântul vieții. Noi asta propovăduim. Un puternic mesaj, o puternică schimbare. Exclamația lui Toma, în momentul în care Domnul Iisus, care știa ce a spus Toma cu o săptămână înainte și poate în decursul unei săptămâni întregi, știa care sunt frământările lui, vine și îl cheamă în momentul în care se întâlnește cu ei, vine din nou în mijlocul lor. Toma, vino, pune-ți degetul, vino și uită-te de atent, uită-te bine, Toma, și fii credincios, nu necredincios. Toma exclamă niște cuvinte extraordinare atunci, Domnul meu și Dumnezeul meu. Era evreu, știa ce înseamnă un Dumnezeu unic, știa ce înseamnă Domn peste viața lui, știa ce înseamnă lucrul acesta. Și Petru spune, pe acest Iisus pe care voi l-ați răstignit, Dumnezeu l-a înviat și l-a făcut Hristos și Domn. O revelație extraordinară. Când Petru vorbește despre Domnul Iisus, tu ești Fiul lui Dumnezeu. În Evanghelia după Matei, capitolul 16, Domnul Iisus îi spune, Petru, nu carnea și sângele, adică nu inteligența ta, nu rațiunea ta, nu efortul tău de a cerceta lucrurile, nu frământarea minții tale te-a dus înspre acest adevăr, ci Duhul lui Dumnezeu ți-a descoperit lucrul acesta. Când Toma s-a întâlnit cu Domnul Iisus, a zis, ești Domnul meu, ești Dumnezeul meu. O transformare extraordinară în viața lui Toma. Când cei 12 Emaus s-au întâlnit cu Domnul Iisus și a început Domnul Iisus să le arate din Scripturi, spune, nu ne ardea inima în noi când ne deschidea Scripturile și ne vorbea pe drum. Întâlnirea cu Domnul Iisus transformă vieți. Iisus cel înviat schimbă vieți. Pentru aceasta a murit, ca cei ce îl întâlnesc să nu mai rămână la fel, să fie schimbați,
Se întâlnește apostolul Pavel mai târziu pe drumul Damascului. Când s-a întâlnit cu Iisus, viața lui a fost schimbată radical. Iisus cel înviat schimbă vieți. Învierea lui, puterea învierii lui schimbă vieți și astăzi. Nu doar atunci, nu doar pentru apostoli, nu doar pentru Pavel, ci schimbă vieți și astăzi. Suntem schimbați, atinși de Dumnezeu. De aceea ne bucurăm în prezența Domnului nostru Iisus Hristos. E Domnul nostru, e Mântuitorul nostru, e Dumnezeul nostru. E Cel ce într-o zi va veni după noi să ne ducă la cer. Învierea Domnului Iisus aduce schimbări în viața tuturor oamenilor care îl întâlnesc pe Iisus. Aș vrea să continuăm să ne rugăm ca Domnul Iisus să se descopere celor care încă au frământări, au îndoieli. Trăim într-o lume în care oamenii mărturisesc cu gura un lucru, dar cu inima fac altceva. Spunea Domnul Dumnezeu de poporul său, poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar cu inima este departe de mine. Cunoaștem în jurul nostru oameni care spun și astăzi, Hristos a înviat, dar nu fac ceea ce ar trebui să facă în urma acestui mesaj. Ne rugăm ca Iisus să se descopere. Amin. Iisus cel înviat să se descopere și astăzi. E mare binecuvântare și e mare har. Iisus s-a arătat apostolilor. Iisus s-a arătat apostolilor ca ei să creadă în înviere. S-a arătat apostolilor arătând puterea schimbării în urma întâlnirii cu Iisus. Au mers și au propovăduit și nimeni nu le-a mai putut închide gura vreodată. Au propovăduit Evanghelia. Al treilea lucru este pentru a avea părtășie. A avea părtășie. În Evanghelia după Ioan, în capitolul 21, versetul 5, copiii, le-a zis Iisus, aveți ceva de mâncare? Ei au răspuns nu. El le-a zis, aruncați mreaja în partea dreaptă a corăbiei și o veți găsi. Au aruncat-o și nu mai puteau trage de mulțimea peștilor. Atunci ucenicul pe care îl iubea Iisus a zis lui Petru, este Domnul. Când a auzit Simon Petru că este Domnul, și-a pus haina pe el, s-a încins, căci era dezbrăcat, s-a aruncat în mare. Ceilalți ucenici au venit cu corăbioara, trăgând mreaja cu pești, pentru că nu erau departe de țărm, cam la 200 de coți. Când s-au coborât pe țărm, au văzut acolo jărate de cărbuni, pește pus deasupra și pâine. Iisus le-a zis, aduceți din peștii pe care i-ați prins acum. Și i-au prins, au luat și de acolo, adică era părtășie, au pus lucrurile împreună. Au stat de vorbă împreună. Și apostolul Petru spune așa de frumos, am citit din predica lui Petru din casa lui Corneliu. S-a arătat nouă acelora care am mâncat și am băut împreună cu el, care am umblat cu el. Când a fost vorba să aleagă, să completeze numărul de 12 apostoli, mărturia sau unul din criteriu era acesta, să fie unul care a fost în tot timpul cu noi, care a fost în tot timpul cu Iisus, să fie unul dintre cei ce au avut părtășie cu El. E minunat. Și e minunat că Iisus vine ori de câte ori ne adunăm împreună. Este promisiunea Lui. Oriunde se adună 2 sau 3, în numele meu, eu sunt în mijlocul lor. De frica iudeilor, ei erau adunați în casă, Iisus a venit în mijlocul lor. La Marea Galilei, Iisus a mers să aibă părtășie cu ei. În muntele din Galileea, Iisus a stat împreună cu ei și spune, au mâncat împreună cu Iisus. Ce frumoasă e părtășia cu Iisus. Aș vrea să binecuvinteze Domnul părtășiile noastre frățești. Spunea Trandorz într-o poezie, binecuvintează, Doamne, adunările frățești. Unde ai tăi, cu drag se adună. Și între ei, cu drag, Tu ești.
să ne binecuvinteze Domnul, să putem să stăm la părtășie cu Iisus, la masă cu Iisus. E atât de frumos lucrul acesta, pentru că în Evanghelia după Matei spunea Domnul Iisus, nu vom mai bea din acest rod al viței până la împlinirea lor în împărăția Tatălui. Astăzi ne împărtășim aici, dar știm că într-o zi ne vom împărtăși cu Iisus în cer. Binecuvântat să fie numele Lui! Binecuvântat să fie numele Lui! El este viu, El este viu și noi credem în înviere. El este viu și schimbă viețile noastre. Schimbă și astăzi. Dacă este cineva care a alunecat, dacă este cineva care a greșit, putem veni la Iisus și El ne dă putere. Dacă este cineva care are teamă, care are frică, care are o frământare, Iisus are mesajul acesta, nu vă temeți. A venit în mijlocul lor și a zis, nu vă temeți. E Iisus cu noi și a stat cu ei pentru că a promis. Așa se încheie Evanghelia după Matei, cu trimiterea Domnului Iisus a celor 12, a ucenicilor săi, a apostolilor săi să meargă să predice în toată lumea Evanghelia și spune, și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Iisus este aici. Binecuvântat să fie numele Lui, acum și în veci de veci. Amin. Slăvit să fie Domnul! Se spune că Toma s-a născut în Galileea, în localitatea Pansada, de meserie a fost pescar, a plantat biserici în Palestina, în Parția, în Etiopia și ultima dată în India. Iertați-mi indiscreția în această dimineață. Cred că nu îi se potrivește cuvântul acesta, descrierea aceasta de Toma necredinciosul. Și o să vă spun și de ce. Singura lui problemă a fost momentul întâlnirii cu Iisus, că l-a ratat 7 zile. Sunt alții care ratează o viață în momentul întâlnirii cu Iisus. Sunt alții care nu le pasă de momentul întâlnirii cu Iisus. M-am uitat la lucrarea pe care au făcut-o după întâlnirea cu Iisus. Dar ceilalți s-au întâlnit mai repede cu 7 zile. Și ne spune cuvântul că toți au fost transformați. Petru a început să predice o altă evanghelie cu o altă putere, dacă vreți. Și a început să condamne și a spus, voi l-ați răstignit. Nu mai spus, nici nu-l cunosc. Pentru că era altă putere. Aș vrea ca slujitorii bisericii, ca toți din adunare, să facem lucrarea cu puterea lui Dumnezeu. Amin. Dragilor, se poate face o lucrare, dar se poate face fără puterea lui Dumnezeu. Și să ne păzească Domnul să facem lucrarea fără puterea lui Dumnezeu. Se vede unde este puterea lui Dumnezeu. Știți unde se vede? În momentul în care trebuie să renunți. În momentul în care ai căzut, să știi că trebuie să te ridici. În momentul în care ai greșit, să știi că trebuie să ierți. În momentul în care te împărtășești, să știi că aici ai corpul și sângele Domnului Iisus Hristos. Și să nu eviți, dacă vreți, momentul acesta, pentru că Toma a evitat 7 zile. Dar când s-a întâlnit cu Hristos, a spus, Domnul meu și Dumnezeul meu. Dar vreau să vă spun că a recuperat. A plecat în cea mai depărtată misiune în India. Și a avut o moarte cruntă. Au avut și alți morți crunte, dar ăsta a avut parcă o moarte mai cruntă. Se spune că omul acesta, în orașul Melipur, în India, s-a convertit la un moment dat soția și fiul guvernatorului care era acolo. Și ăsta de ciudă, pentru că el s-a convertit. L-a întemnițat, l-a batjocorit, l-a bătut câteva luni de zile și ultima dată a înfipt 5 sulițe în el și l-a omorât. Știți pentru ce? Pentru credința în Iisus Hristos. Care din locul acesta am putea să facem asta? Nu mă simt vrednic să rostesc cuvântul Toma necredinciosul. Pentru că omul ăsta a fost transformat
la întâlnirea cu Iisus Hristos. Dragilor, dacă vrea să vadă ceva Domnul la noi, nu vrea să vadă predici împopoțate, nu vrea să vadă rugăciuni de ochii oamenilor, nu vrea să vadă prorocii care nu se duc la îndeplinire, nu vrea să vadă cântări care nu sunt sub puterea Duhului Sfânt, nu vrea să vadă lupte în adunare, vrea să vadă putere care vine de sus de la Dumnezeu, în care oamenii din jur să mărturisească cu adevărat ăștia sunt copiii lui Dumnezeu, pentru trăirea lor, pentru iertarea care știu să o dea, pentru renunțarea care pot să o aibă. Asta ne vrea Dumnezeu într-o lume ca aceasta, care sunt vremuri grele, și Domnul să lucreze, să ne binecuvinteze. O cântare pe care noi o cântăm, nu-i singur Iuda vinovat, are un alt verset care spune, nu-i singur Toma vinovat de necredința ce-o avut, ci ucenici și mulți pilați, și eu și tu, și eu și tu, ambii toți suntem vinovați, pentru că nu mai credem că Dumnezeu lucrează cu semne și minuni. Așa cum vrea El, nu cum vrem noi. Nu spectacole. Și am început, dragii mei, și nu condamn dacă vreți, că mergem pe stadioane, nu e un lucru rău, dar ce se întâmplă acolo? Eu ceea ce văd, iertați-mă, poate nu e așa, frate Nicu, dacă îmi spui nu la final, nicio problemă că accept. Mustră-mă. Nu-i puterea lui Dumnezeu. Pentru că nu în spectacol este puterea lui Dumnezeu. Prezența lui Dumnezeu stă în dragostea Lui față de noi. Că și-a arătat dragostea față de noi și noi trebuie să ne arătăm dragostea unii față de alții. Doresc ca în cer să nu fim acuzați de Toma, pentru că el va sta și pentru necredință el ne va acuza. O singură dată călca pe bec. S-ar putea ca noi să avem bibliorafturi pus așa undeva într-o bibliotecă în care Domnul să ne tot acuze de necredință. Ce înseamnă credința? Și cu asta mă opresc și ne apropiem de oficiere. Ce înseamnă credința reală? Ce face un copilaș din la mic care e în adunare când tata îl aruncă în sus? Știți ce face copilașul acela? Râde și zâmbește, pentru că știe că tata îl prinde înapoi. Aș vrea să fie așa credința noastră. Și spune că într-un sat, într-o biserică, s-a hotărât ca oamenii să meargă și să se roage, că nu a plouat de mult, să vină ploaia. Și s-a dus hotărât într-o duminică să se roage că vine ploaia. Însă când o mers la biserică, se spune că un singur copilaș s-a dus cu umbrela, cineva l-a și întreba, bă, dar tu ce faci cu umbrela? Tu vezi ce soare afară? Și copilașul a zis, dar nu mergem să ne rugăm să vie ploaia? Eu cred că dacă ne rugăm să vie ploaie, Dumnezeu o să dea ploaie. Dragilor, așa ar trebui să fie credința. Când mergem și ne rugăm la adunare, să știm că rugăciunea noastră e ascultată și Domnul dă ploaie, nu numai ploaie. Domnul o poate face, dacă e credința noastră așa. Doamne, binecuvintează-ne! Aș vrea să mai fie credința noastră într-un fel și mă opresc aici. Când mergem seara la culcare, aseară, eu mi-am pus alarma, poate și dumneavoastră, ne punem alarma, știți de ce ne-o punem? Că dimineața o să ne trezim. Așa-i? E adevărat că viața noastră e în mâna lui Dumnezeu, dar punem alarma cu credința asta că dimineață o să ne trezim. Și eu aseară mi-am pus alarma, că am știut că trebuie să fiu la adunare, că știu că dimineață mă trezesc și trebuie să fiu la 9 la adunare. V-ați spus și dumneavoastră probabil, sau unii poate nu vă mai trebuie alarmă, dar știți că dimineața va trebui să vă treziți să mergeți la adunare, așa-i? Niște lucruri simple, așa ar trebui să fie credința noastră. Ca un copilaș care e aruncat în brață, simplu, și el râde pentru că știe că tata îl prinde înapoi. Ca niște oameni care se roagă să vină ploaia și vine ploaia cu de Dumnezeu. Și ca niște oameni care își pun alarma să sune, pentru că știe că dimineață ei se vor trezi. În această zi există o credință specială în inima noastră, de aceea suntem aici. Că va exista o dimineață a învierii. Cei care pleacă într-un mormânt, pleacă doar trupul, pleacă doar țărâna, pleacă doar ce a spus Dumnezeu. Din țărână ai fost luat și numai trupul a fost luat din țărână. Fraților, așa am găsit, da? Trupul a fost luat din țărână. Duhul și sufletul, eu știu că Dumnezeu l-a suflat. Deci ăla nu se duce în țărână, n-are cum să meargă în țărână. Și aud multe teologii și eu îmi pare rău că trebuie să o fac de multe ori. Dragilor, eu cred, așa cum a ajuns tâlharul și Iisus i-a spus, azi vei fi cu mine în rai, eu cred că atunci când plecăm din lumea asta, dacă mergem spre raiul lui Dumnezeu, suntem acolo. Să nu mergem în altă parte, că avem o mare problemă și Domnul să ne binecuvinteze, să ne ajute. Dragilor, e foarte important ca astăzi stăm la cina Domnului. Încă suntem, dacă vreți, în momentele acestea frenetice, a sărbătorii învierii Domnului Iisus Hristos. Aș vrea ca Domnul să ne binecuvinteze. Spun să fim un Toma. Să fim cu credința cu care El l-a luat după întâlnirea cu Iisus. Poate ai ratat întâlnirea cu Iisus la multe cinea Domnului. Poate n-ai fost la multe cinea Domnului. Poate ai ratat mulți ani întâlnirea specială, pentru că ai o întâlnire specială, nu o uiți niciodată. Și ne-a avut o întâlnire specială cu Iisus. Cred că puteți să confirmați asta, nu uităm niciodată. Și spunem, slăvit să fie Domnul. Nu-i ceva uman, nu-i ceva pământesc.
Și Domnul să ne ajute să ne binecuvinteze relațiile noastre care Duhul Sfânt le aduce în viața noastră. Și când mă uit la dumneavoastră astăzi la cina Domnului, știți ce văd? Frații mei care într-o zi voi fi cu ei și surorile mele în cer. Dacă nu vă văd, dacă cineva nu vede așa, o mare problemă, să știți. Deci de aici avem o mare problemă. Deci dacă nu vedem așa, avem o mare problemă. Sunteți frații mei și surorile mele care în cer voi fi cu dumneavoastră. Și spunem slăvit să fie Domnul. M-au zis săptămâna asta o întâmplare, mă gândeam să o spun, să nu o spun. Un păstor mors într-o familie invitată, avea un prieten, nu era din comitetul bisericii, dar avea o relație specială cu el și după un timp o mers, l-a invitat păstorul la biserică și prietenul care a fost de mult, zice, nu vii la mine în familie, am o problemă, zice, am un băiat ce nu mai vine la biserică, avea vreo 3 copii, nu mai vine la biserică, băiatul, zice, și hai până la poate îl convingi tu. Și o mers. Uite așa o relație mai specială și a ajuns la masă la fratele ăsta, păstorul, și băiatul care nu era acasă a venit între timp, după vreo 20 de minute, de timp ce erau la masă. S-au salutat, se cunoșteau cât de cât și chiar aveau așa un respect unul față de altul și păstorul a intrat în discuție cu băiatul, mă, n-ai fost la adunare asta, n-ai fost la biserică, la noi, cu noi. Dar zice, frate, zice, nu frate, zice, domnule, dar zice, aici sunt pocăiți, zice, în satul ăsta. Păi sunt, mă, zice, o biserică, 60-70 de oameni. Serios? Păi ce n-am știut? Pe cum, zice, tate, tu în casă, zice, aici cu tine, s-a uitat la fratele. Frate, dumneata vorbesc serios? Zice, sunt pocăiți aici în localitatea asta? Da, măi, băiatule, sunt pocăiți. Eu am văzut, am fost cu ei. Azi am avut cina Domnului. 60-70 de oameni fost la biserică. Ascultă-mă. Eu am umblat la biserica asta mult și când ajungem acasă, tata și mama zicea, auzi, o cânta și ăla, dă-i pace. Lasă cum a fost îmbrăcat. O predica și ăla, dă-i pace, lasă-l în pace. Și aia au avut o lucrare, nu-i de la Domnul, nu a putut să fie de la Domnul. Apoi să vezi cum s-a îmbrăcat ăla, apoi să vezi cum a vorbit ăla și au zis, ăla nu-i pocăit. Și am rămas cu ideea de la tata și la mama că aici nu sunt pocăiți. Orice se făcea în adunare, tata și mama zicea, nu, ăștia nu sunt pocăiți. De când ai aflat ce dumneata că aici sunt pocăiți? Că eu tot așa știu că nu sunt pocăiți în localitatea asta. Dragilor, atenție la ce vorbim în familie. Noi suntem slujitori ai bisericii, nu că suntem noi, avem autoritate cu copiii dumneavoastră, cu tinerii dumneavoastră. La un moment dat, când vor fi anumite probleme grave, probabil va trebui să stăm de vorbă cu ei. Da, suntem supuși slăbiciunilor, Dar atenție că diavolul începe din familie și de loviturile. Și nu mai e timp când să vină slujitorul, când să vină păstorul și vă spun din proprie experiență, nu mai e cu cine să vorbești, pentru că sunt exemple negative. Sper că la Livada nu sunt lucruri din astea. Le-am spus doar ca exemplu, dar sper să nu fie, sau poate spuse, dacă vreți, orientativ, ca să nu se întâmple. Și Domnul să ne păzească. Când mergem acasă, chiar dacă sunt lucruri care nu ne plac la biserică, rămân între noi și Domnul. Și Domnul să ne binecuvinteze. Haideți să stăm la rugăciune, pentru că e un moment prielnic, binecuvântat, în care să ne închinăm înaintea Domnului, să ne apropiem de Domnul. Vrem să ne rugăm cu toți într-o rugăciune în comun, ca Domnul să dea biruință și binecuvântare. Ca Domnul să fie cu noi în aceste momente și El este cu noi prin credință. Am vorbit lucrul acesta, că El este cu noi. Domnul să lucreze. Aș vrea cu toții să înălțăm rugăciunea înaintea Domnului, aceasta de mulțumire, și apoi când biserica va conteni, am să rog pe fratele Feri să ceară binecuvântarea peste Azimă și pe fratele Nicu Cristea să ceară binecuvântarea peste rodul Viței. Cu toții intrăm în rugăciune. Tată, te binecuvântăm, îți mulțumim.